Tot mai multe voci susțin că aleșii PSD din Consiliul Local Suceava sunt coordonați la vot de lideri ai USR, mai ales când în dezbaterea deliberativului ajung proiecte de importanță vitală pentru suceveni. Aceste inițiative sunt vânate cu precădere de opoziție, deoarece este nevoie de o majoritate absolută la vot și astfel pot fi mai ușor blocate proiectele propuse de primarul Ion Lungu și susținute de consilierii PNL. Circul din ultima ședință de Consiliul Local Suceava a fost măreț în organizarea USR, Școala Ion Creangă și organizația municipală a PSD. Că sunt mândri de ceea ce au montat la dezbaterea respectivă, reiese și dintr-un comunicat de presă distribuit de liderii socialdemocraților suceveni. Consecințele însă nu s-au lăsat așteptate. Sucevenii din cartierul Opcin sunt de-a dreptul indignați că o mână de oameni au blocat construirea unei grădinițe noi cu program prelungit. Primarul Sucevei, Lucian Hașovski, a recunoscut că subiectul respectiv a fost politizat grosolan. Domnule viceprimar, la nivelul executivului, să mai discute despre proiectul grădinței din Opcin? Da, se discută despre proiectul grădinței din Opcin. Din nefericire, în ședința de joi săptămâna trecută s-a întâmplat ce s-a întâmplat. A fost o punere politică, spun eu clar, fără menajamente a celor de la PSD împotriva unei grădinițe în cartierul Opcin. Ceea ce s-a întâmplat în sală, eu cred că este de domeniul absurdului să folosești copii sub 14 ani, drept urmare, uitați-vă că și la cross au nevoie de un aparținător să vină să se înscrie, să alerge, dar apoi să vină aici să facă un protest cu ghilimele de rigoare, în condiții în care nu știu dacă ei știau de ce sunt aici. Cred că toții dorim o grădiniță, nu doar în Opcin, ci și în alte cartiere din municipiul Suceava. Se spunea din natalitate, am datele la statistică, între 0 și 4 ani, vorbim pe ansamblu municipiului Suceava, sunt 6400 și ceva de tineri, între 5 și 8 ani, 6200 și peste, de la 9 la 14 ani, 5000 și ceva. Prin urmare, vedeți noastră că sunt mai mulți cei care se nasc, este nevoie de grădiniță și în cartierul Opcin. Uitați-vă, grădinița cu program normal din cartierul Opcin de pe Slătioare nu are aviz de la pompieri pentru că lucrează în două schimburi. Sunt foarte mulți copii. N-am să înțeleg niciodată de ce un cadru didactic se opune unei grădinițe în condiții în care acel cadru didactic, mă refer în general la cei de acolo, în care ei cresc, copiii îi învață și îi îndrumă în viață, e peste puterile mele de înțelege de ce s-au opus la acest lucru. Viceprimarul Harșovski a răspuns și celor care au solicitat la ședința respectivă conducerii primăriei să cumpere teren dintr-o anumită zonă. De ce să cumpără teren la metro? Vă rog să vă gândiți dumneavoastră, pentru că până la urmă în cartierul Opcin trebuie o grădiniță, asta am stabilit cu toții. Că poate ar trebui într-un loc mai resit, suntem de acord, dar noi nu avem nicio locație să fie teren privat al municipiului Suceava să încapă o grădiniță. Mai mult, cadastru, șeful, oficiul de cadastru a fost în sală. El trebuia să vină cu extrase de carte funciară, dacă erau, cu liber de sang și să spună, uitați, aveți terenul primăriei, 2000 de metri pătrați, de ce nu faceți aici? Restul e gargară politică și vă spun eu că a fost pe sistemul politic, ne opunem la tot și la toate, vă aduc aminte parcările din municipiul Suceava, vă aduc aminte fel de fel de evenimente. Chiar am citit fugitiv acum înainte de la dumneavoastră o declarație a unui lider în care spune că nu exclude o grădiniță în cartierul Opcin, în curtea grădiniței, dacă nu sunt alte variante. Încep să o dea la întors, să-și dea seama ce au făcut. Să aveți declarația liderului organizației PSD, în care spune acolo că el, de fapt, e de acord cu grădiniță, chiar și în curtea școlii, dacă nu este altă variantă. Noi am spus de la început că dorim o grădiniță în Opcin, căutam variante, nu s-au găsit, pentru că, repet, vorbim de terenul proprietatea al primăriei municipiului Suceava. Proiectul se depune în luna decembrie. Mai mult de atât, PIDU și SIDU a fost aprobat în unanimitate în Consiliul Local în luna iunie. Ați auzit atunci discuții? Totodată, viceprimarul Hașovski a dezvăluit faptul că mai mulți părinți din cartierul Opcin au dorit să participe la ședința Consiliului Local pentru susținerea proiectului. Pe de altă parte, el a subliniat că inițiativa primarului Lungu a avut susținerea liderului județean al Partidului Social-Democrat, comunicată telefonic înainte de întrunirea deliberativului. Eu vă spun un lucru. În dimineața zilei de joi am fost abordat de mai multe persoane din cartierul Opcin care vreau să vină la această ședință cu copii și așa mai departe, să nu facem bălci. Și domnul primar a spus clar, Lucian, lăsăm așa, este discutat cu domnii de la PSD, eu o spun clar, că nu e nimic de ascuns, și au spus că sunt de acord cu o grădiniță în cartierul Opcin în acea locație pentru că au fost la fața locului. Ce s-a întâmplat în timpul ședinței sau în cursul zilei, de departe de puterile mele de înțelegere, dar eu sper că într-un final să nu se mai pună la tot și la toate și acel ordin pe unitate dat
opuneți-vă să nu fie respectat, pentru că sunt colegi în cadrul Partidului Social Democrat în Consiliul Local, oameni de valoare, vă spun sincer, oameni raționali, care de frică să nu fie dați afară, votează cum votează, dar la un moment dat cred că le va ajunge și lor. Grădiniță trebuie în cartierul Opcin, cum trebuie și în Ițcan, cum trebuie și în Burdujești, n-ați auzit discuții, cum poate trebuie și în alte zone. Sunt fonduri europene, pentru că sunt bani dați în baza protocolului la ADR Nord-Est și e păcat să-i pierdem doar din argumentele politice ale unora sau altora, care sunt mai mult de contraargumente decât argumente. Tot mai multe voci susțin că aleșii PSD din Consiliul Local Suceava sunt coordonați la vot de lideri ai USR, mai ales când în dezbaterea deliberativului ajung proiect de importanță vitală pentru suceveni. Reamintim că o mână de oameni a determinat respingerea proiectului privind construirea unei grădinițe în curtea școlii Ion Creangă din cartierul Opcin. E vorba de cadre didactice și elevi de la școala numărul 9, dar și de consilierii PSD și ALDE. Astfel, sute de copii din cartierul Opcin vor continua să stea pe listele de așteptare pentru a prinde un loc la una din cele câteva grădinițe cu program prelungit din celelalte cartiere ale Sucevei. 11 voturi pentru, proiectul nu a trecut. Mulțumesc! Gata, ajunge! Mulțumesc!